Imaginează-ți o carte atât de periculoasă, încât cele mai întunecate scripturi găsite în peșteri par povești de adormit copiii. O carte care nu a fost doar ascunsă, a fost sfărâmată în bucăți, aruncată în vânt, îngropată sub nisip și piatră timp de aproape 2000 de ani. Vorbim despre o scriere care nu apare în nicio Biblie, pe care niciun preot nu o va citi vreodată dintr-un amvon. Și totuși, fragmentele ei au ieșit la lumină în deșertul Iudeii, în peșterile de la Qumran, acolo unde sulurile Mării Moarte au stat ascunse până în miezul secolului trecut. Aceasta este Cartea Uriașilor. Ea spune povestea pe care autoritățile religioase n-au vrut să o auzi niciodată. Războaiele duse de Nefailim, copiii îngerilor căzuți care au stăpânit pământul cu teroare și vărsare de sânge. Vorbește despre coșmarurile lor, despre fricile lor și despre ultima lor revoltă disperată împotriva cerului însuși. De ce a fost distrusă această carte? De ce au supraviețuit doar fragmente acoperite de praf în vase de lut, printre manuscrisele pe care nimeni nu le-a mai atins de 2000 de ani? Poate pentru că dezvăluie ceva ce lumea n-ar fi trebuit să știe niciodată. Uriașii nu erau monștri fără minte. Erau ființe cu suflet, cu gânduri, cu o soartă mai cumplită decât moartea însăși. Bună seara! Eu sunt Victor Radu Pandele, iar tu ești la Arhivele Interzise. Nu ai nevoie să vezi imagini. Doar ascultă. Închide ochii și lasă-te purtat înapoi în vremea dinaintea potopului, când pământul tremura sub pașii uriașilor, iar cerul răsuna de vuietul unui război menit să pună capăt tuturor războaielor. Rămâi câteva clipe cu mine. Povestea începe acum. Totul a explodat în anul 1947. Un păstor beduin, un băiat care căuta o capră rătăcită, s-a cățărat pe stâncile prăpăstioase de lângă Qumran, aproape de Marea Moartă. Aerul era uscat, nemișcat, pietrele ardeau aurii sub soarele nemilos. În timp ce urca mai sus, a zărit o deschizătură întunecată în calcar. O peșteră care nu fusese deranjată de secole. A aruncat o piatră înăuntru și, în loc de ecoul obișnuit, a auzit ceva ce se sparge, lut veșted sfărâmându-se de stâncă. A coborât în întuneric. Aerul era rece și gros de praful mileniilor, iar acolo, rezemate de pereți, erau vase, amfore străvechi, sigilate cu lut întărit și înfășurate în pânză în care se fărâmița la cea mai ușoară atingere. Înăuntrul vaselor se aflau suluri. Pergamente atât de bătrâne păreau gata să se prefacă în pulbere doar dacă le priveai. Texte scrise în limbi pe care băiatul nu le putea citi, de mâini care deveniseră praf de 2000 de ani. Vestea a zburat. Savanții au venit din toată lumea. Au identificat fragmente din cartea lui Enoch, copii ale psalmilor, profeții din Isaia, dar și texte pe care nimeni nu le mai văzuse dinainte de vremea lui Hristos. Descoperirea era monumentală. Acestea erau sulurile de la Marea Moartă, cele mai vechi manuscrise biblice găsite vreodată. Însă printre ele se afla ceva neașteptat, ceva pe care specialiștii nu știau cum să-l categorizeze. Fragmente scrise în aramaică, pline de nume ciudate: Oia, Haia, Mahvai, Gilgamesh. Povești despre uriași care au umblat pe pământ și ale căror capete se pierdeau printre nori. Vise despre copaci tăiați din rădăcini, despre pietre inscripționate cu sentințe de judecată, despre bătălii care au zguduit temeliile lumii. Relatări despre creaturi atât de masive, încât fiecare pas lăsa în urmă cratere în pământ, iar foamea lor mistuia orașe întregi. Aceasta era Cartea Urgiașilor. Fusese pierdută aproape 2000 de ani. Părinții bisericii timpurii n-au citat-o niciodată. Rabinii au pomenit-o rare ori. Existase doar în șoapte, în fragmente de texte manicheene găsite în deșerturile Persiei și Asiei centrale. Cei mai mulți credeau că e o legendă, un mit care n-a existat cu adevărat. Dar iată aici, spartă, incompletă, dar indiscutabil reală. Iar când cercetătorii au pus cap la cap fragmentele, au înțeles de ce fusese ștearsă din istorie. Cartea lui Enoch ne spune că 200 de îngeri, numiți priveghetori, s-au coborât pe pământ, au luat de soții femei omenești și au zămislit pe Nefilim. Ne spune că acești uriași au adus violență și corupție în lume și că Dumnezeu i-a judecat cu potopul. Este o poveste a răzvrătirii și a dreptății divine, spusă de la distanță, cu claritatea ulteriorității. Însă Cartea Urgiașilor este diferită. Ea nu privește de departe. Ea te bagă înăuntru. Le dă uriașilor nume, voci, gânduri. Înregistrează conversațiile lor cu tații lor, priveghetorii căzuți. Descrie visele care îi bântuiau noaptea.
viziuni ale propriei lor distrugeri de care nu puteau scăpa. Cartea lui Enoch vorbește despre Nefailim ca despre niște instrumente ale haosului, niște forțe anonime ale distrugerii. Cartea uriașilor ne lasă să-i auzim vorbind, ne arată frica lor atunci când și-au dat seama că Osânda se apropie. Dezvăluie că l-au trimis pe unul dintre ai lor, un uriaș pe nume Mahuai, într-o călătorie disperată, ca să-l caute pe profetul Enoch, să-l roage să le tălmăcească visele, să întrebe dacă există vreo cale de scăpare de judecata cerului. Și ne spune ce le-a răspuns Enoch: niciun fel de milă, nicio scăpare. Soarta lor era pecetluită înainte să se fi născut. Fiecare dintre ei avea să moară în potop, iar duhurile lor, acele ființe puternice, colosale, aveau să rămână captive pe pământ pentru totdeauna, devenind demonii care chinuie omenirea până în ziua de azi. Aceasta era cunoașterea pe care biserica primară nu o putea accepta. Să recunoști că demonii au fost odinioară duhurile uriașilor, că răul are o genealogie, o istorie, un început. Asta era prea mult. Estompa granițele dintre bine și rău. Îi dădea dușmanului o față, o poveste, o tragedie, așa că această carte n-a fost interzisă prin decrete răsunătoare sau condamnări oficiale. Pur și simplu a fost lăsată deoparte. Nu s-au mai făcut copii. Nu a fost inclusă în niciun canon. Nimeni n-a mai citit-o în sinagogi sau în biserici. De-a lungul secolelor s-a stins, sulurile s-au descompus, amintirea s-a estompat, doar deșertul și-a mai adus aminte, iar în 1947 deșertul a dat-o înapoi. Cei mai mulți dintre voi au auzit povestea priveghetorilor și a uriașilor din cartea lui Enoch. Este textul care ne dă schița largă, coborârea îngerilor, coruperea omenirii, nașterea uriașilor, potopul ce vine. Însă acea carte păstrează distanța. Este scrisă ca un document juridic, o înregistrare a crimelor și a pedepselor. Ne spune ce s-a întâmplat, dar nu intră în sufletele celor care au trăit acele clipe. Cartea uriașilor face exact opusul. Enoch descrie pe Nefilim ca pe o plagă a pământului, monstruoși și brutali. Cartea uriașilor ne arată că erau mai mult decât atât. Erau fii, aveau tați care le-au dezvăluit taine din cer, aveau nume, identități, roluri, erau prinți ai unei rase osândite, născuți într-o lume care nu-i putea cuprinde. Enoch ne spune că potopul a venit ca un act de dreptate divină. Cartea uriașilor ne arată teroarea din ochii uriașilor pe măsură ce apele începeau să se ridice. Înregistrează ultimele lor clipe, încercările disperate de a înțelege de ce sunt nimiciți, rugămințile către tații lor, priveghetorii căzuți, care nu puteau face nimic să-i salveze. Enoch se încheie cu speranță, cu făgăduința că cei drepți vor fi mântuiți, că mila lui Dumnezeu va reface pământul. Cartea uriașilor se termină în întuneric. Ne spune că și după potop, după ce trupurile uriașilor au fost înecate și îngropate sub ape, duhurile lor nu s-au dus nicăieri. Au rămas. Au devenit duhurile necurate, demonii care bântuie pământul, chinuind omenirea, căutând fără sfârșit odihna pe care nu o vor găsi niciodată. De aceea era temută această carte. Nu oferea răspunsuri simple. Nu împărțea lumea curat între bine și rău. Arăta tragedia răzvrătirii, da, dar arăta și tragedia celor născuți în păcat, care n-au ales niciodată propria lor creație și totuși erau condamnați la fel. Acesta este motivul pentru care, dacă îți plac tainele istoriei și descoperirile care răstoarce tot ce credeai că știi, atunci probabil vei dori să explorezi mai departe cu mine. Așa că apasă pe butonul de abonare și dă clopoțelul pentru a nu rata niciun episod din arhivele interzise. Pentru că acum intrăm cu adevărat în miezul acestor fragmente redescoperite. O să vorbim despre nume. Cândva, să cunoști numele unei ființe însemna să cunoști însăși esența ei, natura ei, soarta ei. Iar cartea uriașilor ne dă nume. Cel mai mare dintre Nefilim era Ohia, Oia. Împreună cu fratele său Geamăn, Hahia, Haia. Erau fiii lui Semihaza, conducătorul priveghetorilor, cel care organizase răzvrătirea în cer. Numele lor înseamnă gemete și țipete, iar ei au purtat acea greutate în fiecare faptă a lor. Coloși atât de înalți încât, atunci când stăteau în picioare, capetele li se pierdeau în nori. Când vorbeau, glasul lor bubuia ca un tunet peste văi. Apoi era Mahuai, fiul îngerului Barachiel,
El era diferit de ceilalți, mai tăcut, mai contemplativ. În timp ce Ohia și Hahia dominau prin forță și intimidare, Mahwai era cunoscut pentru vitejia lui nemaipomenită. Putea străbate distanțe uriașe în câteva clipe, iar fiecare pas acoperea kilometri întregi. Se spunea că putea zbura, că sângele tatălui său înger îi dădea puterea să se înalțe în aer și să călătorească între pământ și cerurile de jos. Au fost și alții. Gilgamesh, al cărui nume avea să fie amintit mai târziu în legendele sumeriene ca rege erou, deși cartea uriașilor pictează o imagine mult mai sumbră. Hobabish, a cărui forță era de neîntrecut chiar și printre ceilalți uriași. Și Ahijah, cunoscut pentru cruzimea lui până și într-o rasă definită de violență. Acestea nu erau brute lipsite de minte. Erau stăpâni, comandanți, fii ai unor îngeri care își aminteau de cer și tânjeau după o glorie pe care nu o vor poseda niciodată. Iar după cum vom vedea, știau că timpul li se scurge. De ce n-a fost păstrată cartea uriașilor alături de cartea lui Enoch în canonul oficial? Părinții bisericii puteau accepta ideea că îngerii au căzut, că au corupt omenirea și că Dumnezeu i-a judecat. Erau lecții de ascultare, avertismente împotriva mândriei și răzvrătirii. Însă cartea uriașilor mergea mai departe. Lăsa să se înțeleagă că uriașii nu erau pur și simplu răi. Erau tragici. Aveau conștiință, memorie, frică, visau, iar în visele acelea vedeau venindu-și propria distrugere. Îi făcea simpatici, iar simpatia pentru copiii îngerilor căzuți era un lucru periculos. Dacă nefilimii puteau fi plânși, dacă distrugerea lor putea fi pusă sub semnul întrebării, atunci ce se întâmplă cu doctrina dreptății divine? Ce se întâmplă cu învățătura că judecățile lui Dumnezeu sunt întotdeauna perfecte, întotdeauna fără cusur? Biserica nu putea lăsa această întrebare să planeze în aer. Așa că această carte a fost lăsată în liniște deoparte. Nu combătută, nu condamnată, pur și simplu uitată. Însă fragmentele au supraviețuit, ascunse în borcane, îngropate în nisip, așteptând. Cartea uriașilor nu există ca manuscris complet. Ceea ce avem sunt piese, bucăți de pergament, linii de text în aramaică, pasaje rupte și decolorate de trecerea a 2000 de ani. Unele fragmente descriu nașterea uriașilor, acele uniri dintre priveghetori și femeile omenești care n-ar fi trebuit să aibă loc niciodată. Altele înregistrează conversații între nefilim și tații lor, momente în care îngerii căzuți încercau să-și învețe fiii tainele cerului doar ca să realizeze că au creat ceva dincolo de controlul lor. Alte fragmente vorbesc despre visele care au început să bântuie uriașii în anii dinaintea potopului. Copaci doborâți, grădini distruse, pietre inscripționate cu cuvinte de judecată. Nefilimii nu înțelegeau aceste vise, iar teama lor creștea cu fiecare noapte care trecea. Cea mai completă secțiune a cărții uriașilor este relatarea călătoriei lui Mahwai. Când visele au devenit de nesuportat, uriașii s-au adunat și au luat o hotărâre. Vor trimite pe unul dintre ei să-l găsească pe Enoch, profetul care umblase cu Dumnezeu, singurul om care fusese luat în tărâmurile cerești și se întorsese. Dacă cineva putea să le interpreteze visele, acela era Enoch. Mahwai a fost ales. Și ceea ce avea să se întâmple în continuare avea să pecetluiască soarta fiecărui uriaș de pe pământ. Acum, s-ar putea să te întrebi, de ce un text scris acum mai bine de 2000 de ani, ascuns în peșteri și interzis de autoritățile bisericești, ar trebui să conteze pentru noi azi? Pentru că întrebările pe care le ridică nu au dispărut niciodată. Ce se întâmplă atunci când puterea este abuzată? Ce devin copiii născuți din acel abuz, care nu și-au ales propria existență? Pot ființele create în răzvrătire să găsească vreodată răscumpărare? Sau sunt osândite din clipa nașterii lor? Și, cel mai important, de unde a venit răul? Cartea uriașilor oferă un răspuns, nu unul comod, nu unul care să se încadreze perfect în tiparele teologice, dar un răspuns totuși. Ea ne spune că răul nu este abstract, nu este o forță vagă fără origine sau istorie. Are un început, are nume, are o poveste. Iar dacă înțelegem acea poveste, poate vom înțelege mai bine lumea în care trăim acum, bătăliile pe care le ducem, întunericul cu care ne confruntăm și speranța că, și în noaptea cea mai adâncă, lumina cerului nu s-a stins. Fragmentele au fost găsite, numele au fost rostite din nou, Ohia, Hahia, Mahwai, Gilgamesh. Și din acele cuvinte străvechi și frânte începe să iasă la iveală o poveste.
O poveste despre nașteri care n-ar fi trebuit să se întâmple, despre ființe prea puternice pentru ca pământul să le poată conține și despre o foame atât de vastă încât amenința să devoreze toate ființele vii. Dar nu te gândi că asta e tot. Până acum am vorbit doar despre descoperirea manuscriselor și despre chipurile uriașilor. Adevărata întrebare și cea mai neliniștitoare este alta. Ce s-a întâmplat înainte de potop? Cum arăta viața pe pământ când ființe de 450 de picioare înălțime își disputau fiecare bucată de hrană? Și mai ales, ce au visat acești uriași cu puțin timp înainte să vină sfârșitul? Răspunsurile te vor face să privești altfel fiecare umbră care se mișcă noaptea la marginea câmpului tău vizual. Vom vorbi despre visele care i-au urmărit până în clipa în care valurile s-au închis deasupra capetelor lor. Te așteaptă cel mai întunecat vis al unei lumi condamnate. Nu pleca nicăieri. Vom continua imediat. Ai auzit până acum despre descoperirea incredibilă din peșterile de la Qumran, despre sulurile care au stat ascunse 2000 de ani, despre cartea uriașilor și despre numele pe care autoritățile religioase au încercat să le șteargă din istorie: Ohia, Hahia, Mahwai, Gilgamesh. Dar nu ți-am spus încă cel mai important lucru. Nu ți-am spus cum arăta de fapt această lume înainte de potop. Și nici nu ți-am spus ce s-a întâmplat în noaptea dinaintea înecului, când uriașii au înțeles că nici măcar puterea lor uriașă nu-i poate salva. Închide ochii o clipă. Fă-o chiar acum. Imaginează-ți un cer gri, dar nu gri ca ploaia obișnuită, ci un gri ca spuma unui râu ieșit din matcă. Imaginează-ți un pământ care geme sub talpa unor creaturi atât de mari, încât le vezi genunchii de la distanță de 10 kilometri. Și imaginează-ți mirosul. Sânge, pământ ars, ceva putred care stă în aer ca o pătură groasă. Asta era lumea în care se nășteau nefilimii. Iar eu îți spun acum, nu o să crezi cu ce cruzime veneau ei pe lume. Unirile dintre priveghetori și fiicele oamenilor nu au fost blânde. Nu s-au născut din iubire, ci din poftă, o poftă sucită, întunecată, care mistuia. Îngerii care coborâseră își abandonaseră natura cerească și, făcând asta, deveniseră ceva nici pe deplin divin, nici pe deplin muritor. Erai captivi între două lumi, iar copiii născuți din ei aveau să fie la fel de captivi. Primele nașteri au fost înregistrate în șoapte, în povești trecute din sat în sat în anii dinainte, ca scrisul să devină obișnuit. Femeile care se culcaseră cu priveghetorii nu duceau sarcina cum o duceau celelalte femei. Sarcinile erau scurte, violente și aproape întotdeauna fatale. Copiii creșteau într-un ritm nefiresc în pântece. Trupurile li se lărgau până când mamele nu-i mai puteau cuprinde. Când primii nefilim au ieșit la lumină, cei care au fost martori abia dacă își credeau ochilor. Acestea nu erau piși de om, erau cu totul altceva. Cartea uriașilor ne spune că în câteva zile de la naștere, uriașii ajunseseră de talia unor bărbați maturi. În câteva săptămâni, dominau de sus până și cel mai înalt om. Iar până să ajungă la maturitate, stăteau drepți ca cedrii Libanului, iar capetele li se pierdeau în nori când umblau. Textele îi descriu ca având 300 de coți înălțime. Asta înseamnă 450 de picioare. Mai înalți decât cei mai înalți copaci, mai înalți decât majoritatea dealurilor care brăzdau peisajul străvechi. Când se mișcau, pământul tremura. Când vorbeau, glasurile lor se duceau kilometri întregi, răsunând de munți și peste văi ca bubuitul unui tunet îndepărtat. Și totuși, nu numai mărimea îi făcea diferiți. Nefilimii purtau în sânge un amestec ciudat de ceresc și pământesc. De la tații lor, moșteniseră o putere dincolo de înțelegerea umană, cunoașterea tărâmurilor cerești și o foame care nu putea fi potolită niciodată. De la mamele lor, moșteniseră forma fizică, mortalitatea și capacitatea de a suferi. Erau ființe ale contradicției, puternice, dar osândite, înțelepte, dar lipsite de înțelepciunea adevărată, vii, dar care nu aparțineau cu adevărat lumii celor vii. Printre primii născuți au fost Ohia și Hahia, fiii gemeni ai lui Semihaza. Semihaza era conducătorul celor 200 de priveghetori care juraseră pe muntele Hermon, cel care îi convinsese și pe ceilalți să-și părăsească posturile și să coboare pe pământ. El luase de soție pe o femeie numită Nama, iar din acea unire se născuseră gemenii. Din clipa nașterii, era clar că Ohia și Hahia erau diferiți chiar și printre ceilalți uriași. Erau mai mari, mai puternici,
mai înfiorători decât toți ceilalți care aveau să vină după ei. Pielea lor era albă ca piatra, ochii le ardeau cu o lumină lăuntrică și când plângeau în scutece, glasurile lor spărgeau ferestrele fiecărei case pe o rază de 1 kilometru. Pe măsură ce creșteau, tatăl lor, Semihaza, privea cu un amestec de mândrie și o îngrijorare tot mai mare. El căutase să creeze fii care să stăpânească pământul, să întemeieze o nouă ordine sub îndrumarea priveghetorilor. Însă ceea ce vedea el în Ohia și Hahia nu era o regalitate. Era ceva mult mai aproape de haos. Gemenii erau de nedespărțit, dar nu semănau deloc ca temperament. Ohia era posac, predispus la tăceri lungi și la accese de furie. Stătea zile întregi privind orizontul, de parcă ar fi căutat ceva ce nu putea numi. Hahia, dimpotrivă, era neliniștit și violent. Se bucura de distrugere, de a-și testa puterile împotriva lumii din jur. Împreună, era o forță pe care nici măcar tatăl lor se străduia să o controleze. Apoi era Mahwai, fiul îngerului Barachiel. Barachiel fusese unul dintre priveghetorii însărcinați să observe stelele, să urmărească mișcările cerurilor și să se asigure că ordinea cosmică rămâne intactă. Când a coborât, a adus cu el cunoștințe ale tărâmurilor cerești pe care nici ceilalți priveghetori nu le posedau. Mahwai a moștenit darurile tatălui său. Nu era la fel de mare ca Ohia și Hahia, dar era mai iute, mult mai iute. Cartea uriașilor îl descrie ca fiind capabil să străbată 1000 de leghe într-o singură zi, pașii săi acoperind kilometri cu fiecare pas. Unele fragmente sugerează că putea zbura, ridicându-se în aer pe aripi moștenite din neamul lui îngeresc. Deși textele nu spun clar dacă acele aripi erau fizice sau mai degrabă metaforice. Lucrul cert este că Mahwai era diferit. În timp ce ceilalți nefilim erau consumați de puterea lor, de cuceriri și dominație, Mahwai era gânditor, punea întrebări, căuta să înțeleagă și tocmai această calitate avea să-i determine într-o zi pe uriași să-l trimită într-o călătorie care avea să le pecetluiască soarta. Au fost și alții. Cartea uriașilor îl pomenește pe Gilgamesh, al cărui nume avea să răsune în istorie mult după potop, amintit în legendele sumeriene ca un mare rege și erou. Însă fragmentele pictează o imagine mult mai sumbră. Gilgamesh era unul dintre uriași, un uriaș de o forță teribilă și ambiție nesățioasă, care căuta să clădească o împărăție care să rivalizeze cu cerul însuși. Hobabish era cunoscut pentru puterea sa fizică de neegalat. Chiar și printre uriași, el ieșea în evidență. Se spunea că putea smulge munții din rădăcini, că odată a ridicat o bucată din pământ și a aruncat-o în mare, creând o prăpastie care a înghițit o pădure întreagă. Și mai era Ahijah, a cărui cruzime era legendară chiar și într-o rasă definită de violență. În timp ce ceilalți nefilim ucideau ca să supraviețuiască, ca să-și hrănească foamea nesfârșită, Ahijah ucidea de plăcere. Se delecta cu suferința altora, cu frica pe care o putea stârni dintr-o singură privire. Aceștia erau fiii priveghetorilor. Aceștia erau nefilimii. Și existau diferențe între ei, variații de mărime și de abilități în funcție de care priveghetor îi zămislise. Fiii lui Semihaza și ai celorlalți priveghetori căpetenii erau cei mai mari și mai puternici. Fiii îngerilor mai mărunți erau mai mici, deși tot uriași, tot dincolo de orice scară umană. Dar toți împărtășeau aceleași trăsături. Toți posedau o putere care putea sfărâma piatra. Toți purtau o foame care creștea în fiecare zi. Și toți, fie că știau, fie că nu, purtau în ei semințele propriei lor distrugeri. Sângele îngerilor nu se amestecă bine cu sângele omenirii. Nefilimii n-ar fi trebuit să existe niciodată. Era o violare a ordinii firești, ființe prinse între două tărâmuri, fără să aparțină cu adevărat niciunuia. Însă și existența lor era o sfidare la adresa echilibrului pe care Dumnezeu îl statornicise la temelia lumii. Iar creația părea să se răzvrătească împotriva lor. Pământul pe care călcau devenea sterp, râurile secau în prezența lor. Animalele fugeau dinaintea lor, simțind că ceva nu era în regulă cu ființa lor. Până și vremea părea să li se împotrivească, ca și cum cerul însuși jelea ce fusese dezlănțuit pe pământ. Nefilimii simțeau această respingere, deși nu o înțelegeau. Simțeau greutatea lumii apăsând asupra lor, senzația că erau străini într-un pământ care nu-i voia. Iar acest sentiment, mai presus de orice altceva, le hrănea furia și foamea care aveau să-i mistuie în curând. În primii ani, priveghetorii au încercat să-și ghideze fiii, să-i învețe, să-i modeleze după cum își închipuiseră. Semihaza i-a adunat pe toți uriașii și le-a vorbit despre putere,
despre dominație, despre dreptul celor puternici de a conduce peste cei slabi. Le-a spus că sunt superiori omenirii, că sunt destinați să întemeieze o nouă ordine pe pământ. Însă uriașii nu erau interesați de ordine. Erau interesați să satisfacă acea foame care îi roadea neîncetat, o foame care creștea mai puternică în fiecare zi. La început, au mâncat ce le oferea pământul. Au mistuit câmpuri întregi de grâu într-o singură ședință. Au măcelărit cirezi de vite, turme de oi, fără să lase în urmă decât oase risipite pe dealuri. Oamenii priveau îngroziți cum recoltele lor dispăreau, cum vitele li se făceau nevăzute, cum belșugul pentru care munciseră luni de zile era devorat în câteva ceasuri. Însă nu era suficient. Nu era niciodată suficient. Foamea uriașilor nu era o foame obișnuită. Era ceva mai adânc, ceva ce venea din nepotrivirea fundamentală a existenței lor. Erau ființe care n-ar fi trebuit să se nască. Iar trupurile lor păreau să știe asta, cerând tot mai mult combustibil doar ca să se mențină în viață. Așa că au început să ia mai mult. Au jefuit sate, au cărat grânare întregi, au vânat animalele sălbatice până când pădurile au rămas goale, au despuiat pământul, lăsând în urmă doar pustiire. Oamenii au început să moară de foame. Familii întregi se înghesuiau în case, raționalizând puțina mâncare rămasă, rugându-se unor zei care păreau că i-au părăsit. Părinții își vedeau copiii subțirând și slăbindu-se, incapabili să le mai asigure cele necesare, incapabili să îi protejeze de uriașii care luau totul. Și totuși, uriașii flămânzeau în continuare. Fragmentele cărții uriașilor nu ocolesc ce s-a întâmplat mai departe. Le consemnează pe șleau, fără înflorituri, ca și cum oroarea ar vorbi de la sine. Nefilimii au început să mănânce trupuri omenești. La început au fost trupurile morților, ale celor pieriți de foamete sau boli. Uriașii năvăleau noaptea în sate, spărgeau mormintele și devorau cadavrele înainte de răsăritul soarelui. Însă curând, nici morții n-au mai fost de ajuns. Foamea i-a împins mai departe. Au început să vâneze oamenii vii. Cartea uriașilor o spune fără menajamente. Au început să păcătuiască împotriva păsărilor, împotriva fiarelor, împotriva târătoarelor și împotriva peștilor. Și au început să mănânce unii carnea altora și să bea sânge. Comunități întregi dispăreau peste noapte, călătorii care se îndepărtau prea mult de zidurile cetăților nu mai erau văzuți niciodată. Drumurile au devenit pustii. Ogoarele au fost abandonate. Omenirea s-a retras în orice fortificație a putut clădi, în spatele zidurilor de piatră și porților de fier, rugându-se ca uriașii să le ocolească. Dar nici zidurile de piatră nu îi puteau opri prea mult timp. Uriașii le sfărâmau ca pe hârtie, vârând mâna uriașă înăuntru și scoțând oamenii care tremurau în întuneric, devorându-i cu aceeași nepăsare cu care ai culege un ciorchine de struguri. Pământul a fost pângărit de sânge. Țipetele celor chinuiți s-au ridicat până la porțile cerului, iar în tărâmurile cerești, îngerii credincioși priveau îngroziți ce dezlănțuiseră frații lor căzuți asupra lumii. Însă ce era mai rău avea să vină abia acum. Pentru că atunci când uriașii au mistuit fiecare făptură vie pe care au putut-o găsi, când pământul fusese jefuit și oamenii se ascunseseră prin cele mai adânci peșteri și pe cei mai înalți munți, uriașii s-au întors unii împotriva altora. Cartea uriașilor consemnează că nefilimii au început să se devoreze între ei. Frate s-a ridicat împotriva fratelui, cei puternici au pândit pe cei slabi, alianțe s-au format și s-au desfăcut în câteva ceasuri, pe măsură ce foamea învingea orice alt instinct. Războaiele dintre uriași începuseră. Să-ți faci o idee despre amploarea acestor războaie, imaginează-ți doi munți care se lovesc unul de altul. Așa sunau bătăliile dintre Ohia și Hahia. Cei doi frați, cândva de nedespărțit, deveniseră liderii a două facțiuni care se urau din răsputeri. Ohia a strâns în jurul lui pe cei care credeau că soluția este să-și extindă teritoriul, să se aventureze în ținuturi noi, unde poate se mai găsea hrană. Hahia susținea că trebuie să-și consolideze puterea, să elimine pe nefilimii mai slabi și să împartă resursele rămase doar între cei mai puternici. Dezacordul dintre frați s-a transformat în dușmănie deschisă. Nu mai puteau sta unul lângă altul. Fiecare vedea în celălalt un rival, o amenințare, un obstacol în calea supraviețuirii. Cartea uriașilor descrie o confruntare între ei care a zguduit munții. S-au întâlnit într-o vale, înconjurați de supușii lor. Pentru o clipă, părea că s-ar putea împăca. Atunci Hahia a rostit cuvinte care nu mai puteau fi luate înapoi. L-a acuzat pe Ohia de slăbiciune, de sentimentalism, de prea multă grijă față de oamenii pe care ar fi trebuit să-i stăpânească.
Răspunsul lui Ohia a fost fulgerător. L-a lovit pe fratele său cu o forță atât de mare, încât zgomotul loviturii s-a auzit pe 100 de kilometri. Hahia s-a clătinat, dar n-a căzut. Dimpotrivă, s-a aruncat înainte, iar cei doi uriași, fiecare de aproape 500 de picioare înălțime, s-au ciocnit cu puterea unui cutremur. Bătălia dintre ei a durat 3 zile. Valea în care se luptau a fost sfâșiată. Pereții ei s-au prăbușit. Râul a fost deviat din albia sa. Uriașii mai mici au fugit îngroziți să nu fie nimiciți în goana uriașilor. Până și priveghetorii, îngerii căzuți care le fusese rătați, priveau de la distanță, fără să intervină. În cele din urmă, niciun frate n-a câștigat. Amândoi erau răniți, sângerând din răni care i-ar fi omorât pe orice om. S-au retras în capăt opuse ale pământului, iar ruptura dintre facțiunile uriașilor a devenit permanentă. Însă luptele nu s-au oprit. Dacă ceva, s-au intensificat. Uriașii, care altădată vânau împreună, se întorceau acum unul împotriva altuia. Încrederea devenise un lux pe care nimeni nu și-l mai permitea. Textele descriu scene de groază greu de înțeles. Un uriaș pe nume Hobabiș, înnebunit de foame, și-a atacat și ucis propriul frate, devorându-i carnea într-o încercare disperată de a se mai hrăni. Un alt uriaș, al cărui nume s-a pierdut în fragmente, a fost înconjurat de un grup de nefilim mai tineri și sfâșiat, trupul său împărțit între ei ca o bucată de carne la un ospăț macabru. Pământul, deja pătat cu sângele oamenilor și al animalelor, curgea acum roșu de sângele uriașilor înșiși. Aerul era gros de duhoarea morții. Vulturii învârtejeau deasupra, deși nici ei nu erau în siguranță, uriașii săreau în aer să-i prindă, mistuindu-i cu tot cu pene. Și prin toate acestea, foamea rămânea. O foame pe care niciun strop de hrană nu o putea potoli. O găună care părea să crească în fiecare zi. Nefilimii mâncau și mâncau, dar se simțeau tot flămânzi. Cartea uriașilor sugerează că această foamete nu era doar trupească, era duhovnicească. Uriașii erau ființe dezbinate în lăuntrul lor, purtând sângele atât al cerului cât și al pământului, neaparținând pe deplin niciunuia. Erau captivi în trupuri care cereau mereu mai mult, suflete care nu puteau găsi odihnă, existențe fundamental greșite. Mâncau ca să umple un gol care nu putea fi umplut. Ucideau ca să înăbușe o durere care nu putea fi înăbușită. Se înfureau împotriva unei lumi care îi respingea, împotriva unui Dumnezeu care nu intenționase niciodată să existe. Și în furia lor distrugeau tot ce atingeau. Oamenii care mai supraviețuiau au început să se roage. Se adunau în cele mai adânci peșteri, pe cei mai înalți munți, în orice loc unde uriașii nu putea ajunge cu ușurință și își ridicau glasurile spre cer. Cereau izbăvire, milă, un sfârșit al coșmarului care le mistuise lumea. Se rugau Dumnezeului care îi făcuse, care le dăduse pământul ca locuință, care făgăduise să-i ocrotească. Îi aminteau de legământul său, de iubirea lui pentru omenire, de făgăduința că nu-și va părăsi zidirea, iar în tărâmurile cerești rugăciunile lor au fost auzite. Cei 4 mari arhangheli, Mihail, Gavriil, Rafail și Uriel, au stat înaintea tronului celui preanalt și au raportat ce au văzut. Au descris pustirea pământului, sângele care acoperea ținuturile, strigătele nevinovaților care ajunseseră la porțile cerului. Au descris pe nefilim, urăciunile născute din unirile dintre priveghetori și femeile omenești, ființe care prefăcuseră pământul într-un tărâm al morții și al terorii. Și au cerut îngăduința să acționeze. Răspunsul a venit iute. Toți uriașii vor fi nimiciți. Fiecare dintre ei va pieri. Trupurile lor vor fi măturate, iar duhurile lor vor fi legate de pământ în neputința de a găsi odihnă până la judecata finală. Priveghetorii, tații lor, vor fi închiși în adâncurile pământului, înlănțuiți în întuneric până la sfârșitul zilelor, iar lumea va fi curățată cu apă, spălată de orice urmă de corupție, pentru ca omenirea să poată începe din nou. Însă, înainte ca judecata să cadă, ceva ciudat a început să se întâmple. Uriașii au început să viseze și în acele vise și-au văzut o sândă apropiindu-se. Ohia a visat prima dată. S-a văzut într-o grădină uriașă, mai frumoasă decât orice văzuse vreodată. Copaci se ridicau spre cer, ramurile lor grele de rod, frunzele sclipind cu o lumină lăuntrică. Apoi cerul s-a întunecat, nori grei și negri, și dintre nori au coborât ființe de lumină, cu aripi care acopereau cerul și ochi care ardeau ca stelele. Ele purtau topoare, ferăstraie, unelte de tăiat.
și au început să taie. Copacii au căzut, florile au fost călcate în picioare, fructele au putrezit pe viță. Ohia a încercat să le oprească, dar mâinile i-au trecut prin ele ca prin fum. Și în liniștea care a urmat a auzit un glas adânc. Vremea ta s-a sfârșit. Tot ce ești va fi tăiat. Nimic nu va rămâne. Apoi a venit rândul lui Hahia. A visat o lespede de piatră uriașă, inscripționată cu scrisori de foc. Știa, fără să știe cum, că acele litere erau judecăți, sentințe scrise împotriva lui, împotriva fratelui său, împotriva tuturor uriașilor. A încercat să spargă piatra. A lovit cu toată puterea. Lovituri care sfărâmau munții, dar piatra n-a crăpat nici măcar o linie. Și piatra ce a început să cadă peste el. S-a trezit înainte de impact, dar teroarea i-a rămas în oase. Apoi au visat și ceilalți. Gilgamesh a visat un foc uriaș care îi mistuie cetățile. Hobabiș s-a văzut scufundându-se în pământ, tras în jos de mâini nevăzute. Toate visele spuneau același lucru. Distrugerea vine, totală, absolută, inevitabilă. Uriașii s-au adunat să vorbească. Nu se mai întâmplase niciodată ca atâția dintre ei să stea la oaltă pașnic, fără să se lupte. Visele îi zdruncinaseră, le spărseseră mândria și îi forțaseră să admită că ceva nu era în regulă. Mahwai a stat în fața adunării și a vorbit cu o calmă pe care puțini dintre ei o mai aveau. Acestea nu sunt vise obișnuite. Sunt viziuni trimise dincolo de tărâmul nostru. Mesaje menite să ne avertizeze sau poate să ne anunțe ce s-a hotărât deja. Cine le trimite? A cerut Ohia. Tații noștri, priveghetorii. Nu, a răspuns Mahwai. Priveghetorii sunt la fel de prinși ca și noi. Ei au coborât și nu se mai pot întoarce în cer. Oricare ar fi puterea care trimite aceste viziuni, vine de și mai sus. Dumnezeu însuși a șoptit unul dintre uriașii mai mici, iar un fior rece a străbătut adunarea. Dacă așa stă treaba, a spus Hahia, glasul îi se sucea de furie. Atunci aceste vise nu sunt avertismente, sunt sentințe. Poate, a fost de acord Mahwai. Dar nu știm cu certitudine, cineva trebuie să le interpreteze. Cineva care înțelege limbajul cerului. Cine? A întrebat Ohia. Răspunsul lui Mahwai a venit fără șovăială. Enoch. Numele a plutit în aer. Enoch. Profetul care a umblat cu Dumnezeu. Singurul om care fusese luat în tărâmurile cerești și se întorsese. Dacă cineva putea tălmăci visele uriașilor, acela era el. Unde este? A cerut Hahia. Mai trăiește? Trăiește, a spus Mahwai. Locuiește departe de aici, într-un ținut dincolo de munții răsăritului. Tatăl meu mi-a vorbit de el. M-a avertizat să nu-l caut niciodată, pentru că vorbele lui poartă autoritatea cerului însuși. Atunci vom trimite pe cineva să-l găsească, a spus Ohia. Vom aduce aici și îl vom forța să ne spună ce înseamnă aceste vise. Nu poți forța pe Enoch să facă nimic, a replicat Mahwai. Este ocrotit de puteri mult mai mari decât ale noastre. Poate ar fi dispus să vorbească dacă te duci la el cu respect, nu cu amenințări. Adunarea a dezbătut ore întregi. Unii spuneau că a-l căuta pe Enoch era un semn de slăbiciune. Alții că înțelegerea a ceea ce urmează le-ar permite să se pregătească, poate chiar să lupte. Până la urmă, au hotărât să trimită un sol. Cineva suficient de iute să facă drumul înainte ca visele să îi nebunească de tot. Cineva destul de inteligent să pună întrebările potrivite și să-și amintească răspunsurile. Cineva care, spre deosebire de majoritatea uriașilor, mai stăpânea o doză de autocontrol. L-au trimis pe Mahwai. El a acceptat fără să ezite, deși știa ce l-ar putea costa. Să-l caute pe Enoch însemna să recunoască faptul că uriașii au nevoie de ajutor, că nu pot rezolva această problemă doar cu puterea lor. Era o recunoaștere a slăbiciunii, dar Mahwai văzuse destule ca să știe că doar forța nu-i va salva. Visele se înmulțeau, veneau mai des, durau mai mult. Unii dintre uriași nu mai dormeau deloc, de teama a ceea ce ar putea vedea când închid ochii. Dacă exista vreo șansă să înțeleagă ce se întâmplă, dacă mai era vreo cale de a-și schimba soarta, acea cale trecea prin Enoch. În noaptea dinaintea plecării, Mahwai a stat singur pe un platou înalt, privind stelele pe care tatăl său îl învățase să le citească. A urmărit constelațiile cunoscute, cărările cerești pe care le memorase. Călătoria spre Enoch avea să-l ducă prin ținuturi pe care nu le mai străbătuse, dincolo de marginile lumii cunoscute, în regiuni în care nici măcar uriașii nu se aventurau.
Avea să zboare, folosindu-se de darurile moștenite de la tatăl său înger, străbătând distanțe uriașe cu o iuțeală pe care nicio făptură pământească nu o putea egala. Iar la capătul acelei călătorii avea să stea în fața unui om care vorbește cu glasul lui Dumnezeu însuși și să pună o întrebare al cărei răspuns o știa deja în inima lui. Dar trebuia să încerce. Pentru el, pentru frații săi, pentru această rasă ciudată, osândită, din care făcea parte. La primele licăriri ale zorilor, Mahwai și-a desfășurat aripile, nu niște apendice trupești, ci manifestări ale moștenirii lui cerești, vizibile doar atunci când el voia să fie văzute, și a sărit în aer. Vântul l-a prins, s-a înălțat tot mai sus, până când pământul de dedesubt a devenit o pânză de umbre și lumini. A zburat spre răsărit, spre munții unde se naște soarele, spre locuința profetului, spre adevărul pe care și-l dorea și de care se temea în același timp. În spatele lui, uriașii i-au urmărit plecarea în tăcere. Unii simțeau speranță. Poate Mahwai se va întoarce cu vești că pot fi mântuiți, că visele lor sunt avertizmente false, că mai e un viitor pentru ei. Alții simțeau doar deznădejde. Știau, chiar dacă nu-și puteau mărturisi, că Mahwai nu pleca în căutarea mântuirii, ci în ultima încercare de a-și înțelege osânda. În tărâmurile cerești, îngerii credincioși priveau și ei. Îl vedeau pe Mahwai zburând, vedeau disperarea care îl mâna, vedeau speranța imposibilă pe care o purta în piept. Și știau ce avea să-i spună Enoch când va ajunge. Niciun fel de milă, nici o scăpare. Hotărârea fusese rostită înainte ca uriașii măcar să se fi născut. Distrugerea lor nu era o posibilitate de evitat. Era o inevitabilitate deja pusă în mișcare. Tot ce mai rămânea era ca ei să afle adevărul, iar Mahwai era tocmai pe drumul spre acel adevăr. Ce va afla el acolo? Ce cuvinte groaznice îi se vor spune în față? Și ce se va întâmpla când se va întoarce la frații săi cu vestea că nu există scăpare? Răspunsurile sunt mai sumbre decât ți-ai putea închipui. Și te așteaptă în continuarea acestei povești chiar după pauză. Călătoria lui Mahwai a durat 7 zile și 7 nopți. Nu s-a oprit să mănânce, nu s-a oprit să doarmă. Aripile lui nevăzute l-au purtat peste lanțuri muntoase atât de înalte, încât vârfurile lor spintecau norii, peste deșerturi în care nu mai căzuse o picătură de ploaie din vremea bunicilor, peste păduri atât de dese încât lumina soarelui nu atingea niciodată pământul. Zbura mereu spre răsărit, spre marginea lumii, acolo unde pământul se întâlnește cu cerurile de jos. Nu obosea. Mai bine spus, nu își permitea să obosească. În pieptul lui ardea o întrebare pe care o tot auzea ca pe un ecou în fiecare bătaie de aripă. De ce suntem osândiți? De ce? Visele pe care le visaseră frații lui începuseră să-l atingă și pe el. Nu în fiecare noapte, dar destul de des. Vedea apă care se ridică, pământ care se cutremură, glasuri care strigă în limbi pe care aproape că le înțelegea, dar nu chiar. În ultimele nopți, înainte să ajungă la destinație, un vis anume îl bântuia. O lespede de piatră, ca cea din visul lui Hahia, dar pe lespede era scris un singur cuvânt. Nimic. Fără context, fără explicații. Nimic. Se trezea cu inima bubuind și simțea cum până și sângele lui de uriaș îngheață în vine. A 7-a zi, când soarele stătea sus de tot, a zărit-o. O grădină aflată într-o vale pe care nicio hartă nu o înregistrează. Copaci de o frumusețe de neînchipuit, care purtau fructe ce străluceau cu lumină lăuntrică ca niște lampioane agățate de crengi, flori care cântau. Da, cântau. Vântul trecea prin ele și ele scoteau un vuiet lin, ca o adiere transformată în colindă. Și în mijlocul acestei grădini, o locuință simplă, făcută din lemn viu, ai cărei pereți creșteau chiar din pământ, iar acoperișul era țesut din ramuri care nu-și pierdeau niciodată frunzele. Mahwai a descins ușor, aproape sfios. Știa că aici nu poți să te năpustești ca un taur într-un magazin de porțelanuri. Aici locuia Enoch, profetul care umblase cu Dumnezeu, singurul om viu care văzuse ce e dincolo de văl. Când picioarele i-au atins pământul, a simțit cum puterea îi se reduce. Nu fizic, rămăsese același uriaș de aproape 500 de picioare. Dar duhovnicește, în prezența acestui loc, toată forța lui îi se părea o glumă proastă. Un fior rece i-a urcat pe șira spinării. Atunci, dintre flori a apărut o făptură mică. Un om bătrân, abia dacă îi ajungea până la gleznă. Părul alb, fața brăzdată de ani, dar ochi,
Ochii ăia erau limpezi ca lacul de munte înainte de răsărit. Purta o haină simplă, din pânză aspră, dar haina aia părea să strălucească mai tare decât armurile aurite ale îngerilor pe care Mahvai le văzuse în poveștile tatălui său. Enoch a ridicat privirea și a spus: Te așteptam, fiul lui Barachiel. Visele fraților tăi au ajuns și până aici. Țipetele pământului s-au suit la cer. Răspunsul a fost dat. Tu ai venit să cauți tălmăcirea vedeniilor, dar ceea ce cauți cu adevărat este speranța. Și mă tem că nu am niciuna să-ți dau. Mahvai a îngenunchiat. A coborât trupul uriaș cât a putut de mult, fără să strivească florile acelea care cântau. Prorocule, glasul îi se frângea ca un lemn uscat. Visăm distrugere, judecată, un sfârșit de care nu putem scăpa. Spune-mi, sunt adevărate aceste vise? Nu este nicio cale de scăpare pentru noi? Noi nu am ales să ne naștem. Noi nu am cerut să existăm. Chiar nu este niciun fel de milă pentru cei care nu și-au ales păcatul? Enoch l-a privit. Și în privirea lui era atâta milă, dar și atâta fier, cât n-ai găsi într-o cetate asediată. Întrebarea ta are greutate, Mahvai. Este întrebarea tuturor celor care suferă din pricina unor împrejurări pe care nu le pot stăpâni. Dar răspunsul nu se schimbă doar pentru că întrebarea doare. Am stat înaintea tronului celui preanalt. Am auzit hotărârea. Îți voi spune ce mi s-a arătat. Deși nu-ți va aduce nicio alinare. Enoch a închis ochii și când i-a redeschis, glasul lui nu mai era doar al lui. Era ca și cum un tunet îndepărtat vorbea printre rândurile spuselor sale, ca și cum mai multe voci se suprapuneau peste a lui. Așa vorbește Domnul Duhurilor, Dumnezeul cel preanalt, Făcătorul cerului și al pământului. Priveghetorii care s-au coborât din locașul lor cel sfânt, care și-au părăsit starea și s-au pângărit cu fetele oamenilor, au călcat legea mea. Au stricat făptura mea și au adus silnicie pe pământ. Pentru aceasta vor fi legați în văile pământului, închiși în întuneric până în ziua celei mari judecăți. Mahvai simțea cum cuvintele îl lovesc ca niște ciocane nevăzute. Îl împingeau în jos, îl aplecau. Enoch nu se opri. Iar cât despre sămânța lor, despre uriașii care umblă pe pământ, ascultați cuvântul Domnului. Voi sunteți făpturi care n-ar fi trebuit să existe. Chiar firea voastră este o călcare a rânduielii pe care am întemeiat-o la temelia lumii. Purtați în voi atât veșnicia, cât și vremelnicia, atât cereștile, cât și pământeștile, și acest amestec nu poate dăinui. Ați mistuit munca oamenilor, ați devorat dobitoacele, păsările și peștii. V-ați întors unii împotriva altora și împotriva celor care v-au născut. Pământul geme sub pașii voștri. Cerul plânge pentru existența voastră. Chiar și zidirea strigă să fie curățată de voi. Mahvai nu mai putea să stea în genunchi. Era întins cu fața la pământ ca o cârpă udă. De aceasta este hotărârea. Fiecare uriaș va pieri. Niciunul nu va fi cruțat. Trupurile voastre vor fi nimicite în judecata care vine. Un potop va acoperi pământul, ape ridicându-se de dedesubt și vărsându-se de deasupra, până când orice făptură vie care umblă pe uscat va fi luată de ape. Lumea va fi curățată de prezența voastră, spălată de sângele pe care l-ați vărsat și de stricăciunea pe care ați răspândit-o. Iar duhurile noastre? A întrebat Mahvai, glasul abia o șoaptă. Ce se întâmplă cu duhurile noastre când trupurile noastre mor? Aceasta era întrebarea care îl chinuia cel mai tare. Îngerii sunt veșnici. Când cad, sunt închiși, dar nu încetează să existe. Oamenii mor, iar duhurile lor trec în tărâmul pregătit de Dumnezeu. Dar uriașii? Ei existau la mijloc. Ce se întâmplă cu ființele care nu sunt nici una, nici alta? Enoch a oftat. Și pentru prima dată, glasul lui a tremurat. Duhurile voastre nu vor intra în odihnă, nu se vor sui în niciun tărâm ceresc și nici nu vor coborî în locul pregătit pentru sufletele oamenilor. Sunteți hibrizi, anomalii, și nu este loc pentru voi în rânduiala făpturii. De aceea, duhurile voastre vor rămâne pe pământ, prinse între viață și moarte, neputincioase să găsească pacea. Pentru cât timp, glasul lui Mahvai s-a rupt ca o creangă prea uscată. Până la judecata finală, până la sfârșitul tuturor lucrurilor, când cerul și pământul vor fi făcute noi, duhurile voastre vor rătăci pământul ca duhuri rele, ca demoni, vor chinui omenirea,
vor căuta trupuri în care să locuiască, vor tânji după existența trupească pe care ați avut-o cândva, dar pe care nu o veți mai avea niciodată. Veți fi pricina bolilor, a nebuniei, a posedării. Veți fi terorile nevăzute care vor bântui omenirea din generație în generație. Aceasta este osânda voastră. Acesta este destinul vostru. Grădina a amuțit. Florile nu mai cântau. Nici măcar vântul nu mai sufla. Mahwai a rămas întins la pământ, incapabil să vorbească, incapabil să gândească. Greutatea cuvintelor era mai grea decât orice munte pe care îl ridicase vreodată un uriaș. Există vreun apel? A reușit până la urmă să șoptească. Vreo cale să schimbăm această soartă? Putem fugi la capătul pământului? Putem cere iertare, face pocăință, orice? Nimic nu poate schimba această cale? Eno a clătinat din cap încet. Hotărârea a fost pecetluită. Chiar înainte să vă nașteți, chiar înainte ca priveghetorii să coboare, acest sfârșit era prevăzut. Domnul nu acționează în pripă sau în mânie. Este dreptate săvârșită după legi mai vechi decât pământul însuși. Întreb dacă este milă pentru cei care nu și-au ales păcatul. Îți spun, mila este că vi se spune adevărul. Mila este că aveți vreme să vă pregătiți. Mila este că sfârșitul vostru, oricât de cumplit, nu este fără scop. Din nimicirea voastră, omenirea va învăța. Din soarta voastră, generațiile viitoare vor înțelege prețul răzvrătirii împotriva rânduielii firești. Aceasta nu este milă, a spus Mahwai, cu glas stins. Aceasta înseamnă să fi făcut o pildă. Da, a fost de acord Enoch. Este și una și alta. Și acesta este tot ce se poate oferi. Profetul a băgat mâna în strai și a scos un sul mic de pergament. Am scris ce mi s-a arătat. Toată profeția, întreaga judecată. Du acest sul fraților tăi. Lasă-i să citească ce îi așteaptă. Lasă-i să știe că visele lor spun adevărul. Grădina va fi tăiată. Pietrele judecății au fost inscripționate. Apele au și început să se adune în adâncurile pământului. Nu este scăpare. Nu este îndurare. Există doar vremea dintre acum și atunci. Folosiți-o cum voiți. Mahwai a luat sulul cu grijă. Mâna lui cea uriașă tremura, ținând acea fâșie minusculă de pergament. Cântărea cât o pană, dar se simțea mai grea decât o cetate. Cât timp? A întrebat. Cât mai avem? Domnul v-a dat 120 de ani de acum înainte. 120 de ani până când fântânile adâncului cel mare vor izbucni și ferestrele cerului se vor deschide. 120 de ani ca să vă împăcați cu existența voastră și cu sfârșitul vostru. 120 de ani. Pentru un om, poate 2 vieți. Pentru un uriaș, o clipă. O bătaie din aripi. Mahwai știa că nici măcar nu-i va ajunge să vadă cum se usucă o frunză în toate anotimpurile. S-a ridicat încet, strângând sulul în pumn. Îți mulțumesc, prorocule, pentru dreptate. Deși vestea aduce doar deznădejde, măcar acum știm adevărul. Adevărul nu este niciodată deznădejde, Mahwai, a spus Enoch blând. Deznădejdea este să trăiești în nesiguranță, în speranțe false. Acum știi ce vine. Acum trebuie să te hotărăști ce faci cu această știință. Îți vei petrece vremea rămasă în violență și furie? Sau vei căuta o altă cale? Nu pot să-ți spun ce să alegi. Alegerea este doar a ta. Mahwai și-a desfășurat aripile. Când era gata să se înalțe, Enoch a strigat încă un cuvânt. Amintește-ți fiul lui Barachiel. Chiar dacă ești osândit, chiar dacă existența ta este o călcare de lege, tu ești încă în stare să alegi. Asta nu ți s-a luat. Felul în care îți vei înfrunta sfârșitul va defini dacă ai fost cu adevărat un monstru sau ai fost o ființă tragică prinsă într-un destin pe care nu l-ai făcut. Uriașul a zburat spre apus, înapoi spre frații săi. Sulul din mâna lui ardea. Nu fizic, dar simțea cum îi mânca palma. Știa ce conține. Știa ce reacție va stârni. Știa că atunci când va da acest mesaj, când uriașii vor afla că nu există nicio speranță, nicio scăpare, nicio milă, adevăratele războaie vor începe. Pentru că o fiară încolțită este periculoasă, dar o fiară căreia îi se spune că oricum va muri, că nimic din ce face nu mai contează. Acea fiară devine de 1000 de ori mai periculoasă. Adunarea uriașilor s-a strâns în aceeași vale sterpă, unde până și iarba murise de mult călcată de picioarele lor. Au venit din toate colțurile pământului, din nord, unde munții ating cerul,
din sud, unde deșerturile nu se mai termină, din răsărit și apus, unde își clădiseră fortărețe de piatră cioplită cu mâinile lor uriașe. Sute de nefilim, poate nu toți care mai trăiau, unii prea mândri, prea izolați să răspundă chemării, dar destui cât să facă pământul să tremure sub greutatea lor, destui cât să întunece soarele cu umbrele lor. Mahwai a descins în mijlocul lor. S-a lăsat liniște. Până și vântul a stat în loc. El a ridicat sulul. Mă rog, spune-ne, a spus Ohia, glasul lui încercând să sune calm, deși palpita de nerăbdare. Ce a spus profetul? Pot fi oprite visele? Ni se poate schimba soarta? Mahwai n-a răspuns. Doar a arătat sulul. Hahia l-a smuls din mâna lui și l-a desfășurat atât de brusc încât pergamentul aproape că s-a rupt. A citit. Și cu fiecare rând fața îi se întuneca. Când a terminat, a ridicat privirea. Îi tremurau buzele de furie. Este o sentință de moarte. Toți. Fiecare dintre noi. Vom fi distruși într-un potop. Înecați ca șobolanii. Iar duhurile noastre, aici glasul îi se frânse, duhurile noastre sunt blestemate să rătăcească pământul ca demoni până la sfârșitul veacurilor. Văile au răsunat de urlete. Unii urlau de furie, alții de disperare. Unii plângeau, iar plânsul unui uriaș era ca un vuiet de cutremur, pământul vibra sub bocetele lor. Alții loveau în stânci, în copaci, în orice, doar ca să spargă ceva, ca să simtă că mai au vreun control. Era haos. Era nebunie curată. Nu, a strigat Gilgamesh. Noi suntem cei puternici. Noi suntem fiii cerului. Cum poate apa să ne distrugă? Pentru că nu este apă obișnuită, a spus Mahwai cu glasul lui liniștit care, în mod ciudat, s-a auzit peste toată zarva. Este judecata celui preanalt. Este apă chemată de puterea care a spus să fie lumină. Și lumina s-a făcut. Nici o putere a noastră nu poate sta împotrivă. Atunci luptăm, a declarat Hahia. Dacă tot murim, să murim ca războinici, nu ca niște victime care tremură în bâlci. Să vină potopul. Îl vom întâmpina cu sfidare. Cum lupți împotriva apei? A întrebat Mahwai. Cum faci război cu ploaia? Nu cu apa, frate, a răspuns Ohia. Glasul lui tăia ca un cuțit. Cu cei care o trimit, cu îngerii, cu arhanghelii care servesc pe cel prea înalt. Dacă ei vin să ne distrugă, atunci să ne înfrunte în luptă. Să știe că nu vom intra în uitare fără să lăsăm urme. Un hohot de aprobare a scuturat valea. Iată ceva ce înțelegeau uriașii. Nu profeții și visele, nu inevitabilitatea și judecata, ci o bătaie, un dușman pe care îl pot vedea, arme pe care le pot încrucișa, o luptă pe care o pot duce. Dar nu toți au fost de acord. Nebunie, a spus unul dintre uriașii mai mici, fiul priveghetorului Ramiel. Nu putem învinge arhanghelii. Ei au doborât pe tații noștri fără efort. Ce ne face pe noi să credem că am reușit acolo unde au eșuat ei? Tații noștri nu au fost pregătiți, a răspuns Ohia. Au fost luați prin surprindere. Noi nu avem iluzii. Știm că suntem osândiți. Asta ne dă putere, puterea celor care n-au nimic de pierdut. Dezbaterea a ținut ore întregi. Unii s-au alăturat lui Ohia și Hahia, pregătiți de război. Alții spuneau că ar trebui să-și petreacă ani rămași pocăindu-se, poate că la urma urmei se va arăta milă. O a treia tabără, mai mică, propunea fuga, să se ascundă în cele mai înalte vârfuri de munte, în cele mai adânci peșteri, să spere că apele nu vor ajunge acolo. Mahwai a tăcut. Știa adevărul. Nu puteai fugi de o judecată care acoperea tot pământul. Nu te puteai pocăi din ceva ce nu aleseseră și n-aveai cum să câștigi un război împotriva cerului. Dar știa și că nu-i poate convinge. Va trebui să învețe pe pielea lor, cu sânge, cu durere, în ultimele clipe, când apele li se vor închide deasupra capului. Până la urmă, facțiunea războinică a câștigat, nu prin logică sau argumente, ci prin simpla forță a personalității. Ohia și Hahia erau cei mai mari dintre uriași. Când ei au declarat că vor lupta, ceilalți au călcat în rând. Cei care nu erau de acord au primit un ultimatum. Alăturați-vă efortului de război sau fiți declarați dușmani. Neutralitatea nu era o opțiune. Pregătirile au început imediat. Nefilimii s-au împrăștiat pe teritoriile lor. Au strâns armele, i-au înrolat pe uriașii mai mici, au întărit fortificațiile. Însă,
Mai repede decât au început pregătirile de război împotriva cerului, a început războiul dintre ei. Resursele erau puține. Pământul fusese jefuit de atâția ani de lăcomie. Nu mai era destulă hrană sau materiale pentru mai multe armate. Uriașii care odată fuseseră aliați au devenit competitori, apoi rivali, apoi dușmani. Prima bătălie a pornit de la o ascunzătoare de arme. Un grup de nefilim, credincioși lui Gilgamesh, descoperiseră un zăcământ de metal ciudat, mai tare decât fierul și mai ușor decât bronzul, perfect pentru făurit arme uriașe. Dar Hahia a pretins că teritoriul îi aparține, că oamenii lui îl revendicaseră deja. Nimeni n-a cedat. Bătălia a durat 3 zile. Zgomotul ei s-a auzit la sute de kilometri. Ciocnirea armelor uriașe, vuietul giganților încleștați, pământul crăpând sub picioarele lor. Când s-a terminat, o duzină de nefilim zăceau morți. Trupurile lor enorme erau întinse pe câmp ca niște munți doborâți. Zăcământul de metal fusese distrus în luptă, îngropat sub dărâmături. Inutil pentru oricine. Dar precedentul era creat. Dacă uriașii se pot ucide între ei pentru niște metal, se pot ucide pentru orice. Și au și făcut-o. Ohia și Hahia, gemenii care fuseseră de nedespărțit, s-au trezit de o parte și de alta a baricadei. Ohia credea că uriașii trebuie să se unească, să strângă resursele și să prezinte un front unit împotriva cerului. Hahia spunea exact opusul. Numai cei mai puternici merită să supraviețuiască, cei slabi trebuie eliminați ca să se economisească resursele pentru cei cu adevărat șanse. Dezacordul lor filozofic a devenit personal, apoi violent. S-au întâlnit pe o câmpie între 2 munți, fiecare cu armata lui de uriași mai mici. Și au luptat o săptămână întreagă. Bătălia dintre Ohia și Hahia a devenit legendară chiar și printre nefilim. Erau aproape la fel de mari, de puternici, de dibaci. Niciunul nu putea câștiga un avantaj. S-au luptat cu arme, apoi fără. S-au sfâșiat cu mâinile goale. S-au trântit ca 2 titani din poveștile străvechi. Pământul pe care s-au luptat s-a schimbat pentru totdeauna. Un lac a apărut acolo unde fusese uscat, format din sângele vărsat de ei. Munții s-au surpat din pricina trupurilor lor izbindu-se de stânci. Râuri și-au schimbat albia pentru a ocoli craterele lăsate de impacturile lor. La sfârșit, niciunul n-a câștigat. Amândoi erau răniți grav, sângerând. S-au retras la capete opuse ale lumii cunoscute, iar neamul uriașilor s-a rupt în 2. Ce a urmat a fost haos total. Cu nicio autoritate centrală, cu niciun scop comun în afară de o vagă dorință de a sfida cerul, giganții s-au cufundat într-o orgie de violență care i-a făcut pe strămoșii lor să pară niște mielușei. Se băteau pentru teritoriu, pentru mâncare, pentru arme, pentru insulte, pentru moșteniri vechi. Se băteau pentru că asta știau să facă. Pentru că violența era singurul lor limbaj adevărat. Pentru că, în absența oricărei speranțe pentru viitor, să se distrugă unii pe alții în prezent era singurul lucru care îi mai făcea să se simtă în viață. Cartea uriașilor consemnează aceste războaie în fragmente, instantanee ale unor scene de groază. Un uriaș pe nume Barachel cel tânăr, care își ucide propriul tată, priveghetorul Barachel, din furie că l-a născut într-o existență osândită. Alianțe care se formau doar ca să se trădeze reciproc la prima ocazie. Regiuni întregi devenite nelocuabile, nu din pricina potopului care urma să vină, ci din pricina războaielor care îl precedau. Și prin toate acestea, oamenii priveau. Cei care mai supraviețuiseră, ascunși în peșteri și pe vârfuri de munți, priveau spectacolul uriașilor care se distrugeau între ei. Și poate gândeau ei, poate nici nu o să mai fie nevoie de o judecată divină. Poate uriașii se vor nimici singuri, dar speranța aceea a fost scurtă, pentru că, oricât s-ar fi bătut între ei, nefilimii tot aveau nevoie să mănânce. Iar când un uriaș se lupta cu alt uriaș, învinșii și chiar și învingătorii își îndreptau foamea către cea mai apropiată pradă disponibilă, oamenii. Sate întregi dispăreau peste noapte, prinse între 2 facțiuni de uriași care îi vedeau drept simple provizii. Numărul oamenilor scădea mai repede ca oricând, nu din pricina unui masacru organizat, ci din pricina daunelor colaterale, din pricina faptului că se aflau în locul nepotrivit când uriașii își făceau războiul. Pământul murea, nu încet, nu treptat, ci repede, violent, pierzând viață în fiecare zi ce trecea. Iar în cer, îngerii priveau și așteptau. Hotărârea era dată, judecata era stabilită. Nu mai rămânea decât ca vremea să se împlinească. 120 de ani, spusese Enoch, dar trecuseră deja câteva decenii și fântânile adâncului începeau deja să se frământe.
Ce se va întâmpla când arhanghelii vor coborî să îndeplinească sentința? Cum vor arăta ultimele clipe ale uriașilor când vor vedea apele ridicându-se de jur împrejur și îngerii luminii stând de veche pe valuri? Și ce se va alege de duhurile lor după ce trupurile se vor scufunda în întunericul apelor? Îți spun de pe acum, nici cel mai înfricoșător film nu poate reda groaza acelor momente. Iar în partea finală a acestei povești vom coborî chiar acolo, în mijlocul potopului, lângă Ohia și Hahia, lângă Mahvai și Gilgamesh, în clipa în care cerul s-a deschis și pământul s-a scufundat. Nu pleca. Ultimul act al acestei drame ți se pregătește chiar acum. Cerul s-a schimbat într-o singură noapte, dar nu cum s-ar schimba vremea de pe o zi pe alta, ci cum s-ar schimba fața unui om care și-a văzut moartea în ochi. Norii au început să se adune de la toate orizonturile deodată, nu nori albi sau gri, ci nori negri cărămizii, cu nuante pe care niciun om nu le mai văzuse până atunci. Se mișcau împotriva vântului. Cum adică împotriva vântului? Păi exact așa. Vântul bătea dinspre apus, iar norii se îndreptau dinspre răsărit. Se loveau unii de alții deasupra văilor, se frecau ca niște fiare uriașe și din fricțiunea lor ieșea un bubuit surd, ca o tobă bătută în adâncul pământului. Uriașii au simțit primii. Sângele lor celest vibra în fața acestei schimbări. Aerul devenise greu, umed, lipicios. Îți intra în piept ca o cârpă udă. Și apoi, dintr-o dată, pământul a început să tremure. Nu ca la cutremur, ci ca și cum cineva scutura o pătură de praf. Ceva se dezlănțuise în adâncuri. Mahvai stătea singur pe un platou, privind. Se retrăsese din războaiele interne ale uriașilor. Nu mai voia să-și vadă frații cum se măcelăresc pentru o bucată de pământ ars. În ultimele luni, călătorise mult, vorbise cu cei mai bătrâni dintre priveghetori, încercase să înțeleagă mecanismul acestei judecăți. Și acum simțea în oase că sfârșitul e aproape. Păsările nu mai ciripeau. Animalele fugeau spre munți, dar nu ca să scape de uriași, fugeau ca și cum știau că undeva mai sus e singurul loc unde apa nu-i va ajunge din urmă. Până și stelele păreau ieșite din matcă. Pozițiile lor se schimbaseră ușor, ca și cum cineva răsfoia o carte uriașă după o altă carte. Atunci i-a simțit. 4 prezențe, 4 puteri care coborau din tărâmurile de sus, mai întâi ca o furnicătură pe ceafă, apoi ca o presiune în piept, apoi ca o lumină orbitoare la marginea câmpului vizual. Mahvai și-a protejat ochii cu mâna. Din răsărit venea Mihail. Nu mergea, ci plutea, și fiecare pas al lui lăsa în urmă o dâră de flăcări albe. Era înarmat cu o sabie care nu era făcută din metal, ci din lumină solidificată. Din apus venea Gavriil. În mâini ținea un corn uriaș, din cor de berbec, dar nu un corn obișnuit. Scoatea un sunet care nu se auzea, ci se simțea în măduva oaselor. Din nord venea Rafail și plângea. Îngerul vindecător plângea în timp ce cobora, nu de frică, ci de durere pentru ceea ce era pe cale să se întâmple. Din sud venea Uriel. Ochii lui ardeau ca 2 făclii, iar în mâini ținea cheile fântânilor adâncului. 4 arhangheli, 4 coloane ale tronului lui Dumnezeu. Coborau încet, lăsând lumii timp să-i vadă. Primul care a strigat a fost un străjer uriaș, așezat pe un vârf de munte la marginea teritoriului lui Ohia. A văzut lumina și a strigat: "Vin, vin îngerii!" Strigătul lui s-a auzit ca un trâmbițat, de la munte la munte, de la vale la vale. În mai puțin de un ceas, toți uriașii care mai trăiau și-au părăsit bârlogurile. Au lăsat deoparte certurile mărunte, au lăsat deoparte foamea care îi mistuia și au alergat spre câmpia centrală. Ohia și-a strâns oamenii în răsărit. Hahia și-a adunat armata în apus. Gilgamesh a venit din sud cu o ceată de uriași îmbrăcați în armuri negre. Erau sute, poate 1000, cel mai mare răgaz de uriași de la începutul lumii. Stăteau față în față cu 4 ființe care abia dacă le ajungeau până la genunchi. Dar lumina pe care o răspândeau acele 4 ființe era de 1000 de ori mai puternică decât torțele pe care le purtau uriașii. Ohia a făcut un pas în față. Glasul lui a bubuit peste câmpie. Noi nu am cerut să ne naștem. Noi nu ne-am ales această existență. De ce trebuie să fim nimiciți pentru păcate săvârșite înainte ca noi să tragem prima suflare? Mihail a răspuns. Și glasul lui nu era nici puternic, nici slab. Era ca o apă limpede care curge prin pietre. Se auzea la fel de bine la un pas depărtare ca și la 100 de kilometri.
Nu sunteți nimiciți pentru păcatele taților voștri. Sunteți îndepărtați pentru că însăși existența voastră este o rană în creație. Amestecul dintre firea cerească și cea pământească nu trebuia să fie. Nu este o pedeapsă, este o îndreptare. Lumea trebuie să fie așezată din nou la locul ei. Dar mila? A strigat alt uriaș. Iertarea? Nu sunt acestea însușiri ale celui preanalt? Atunci a vorbit Rafail. Glasul lui tremura, dar nu de teamă, de durere. Mila se oferă celor care o pot primi. Oamenii care vor supraviețui vor avea un nou început. Pământul însuși va fi curățat și înnoit. Chiar și tații voștri, priveghetorii, vor primi o judecată dreaptă la vremea lor. Dar voi existați într-o stare care nu poate continua. Duhurile voastre vor dăinui, dar trupurile voastre trebuie să se întoarcă în elementele din care n-ar fi trebuit să fie făcute. Atunci veniți și luați-le, a răcnit Hahia. Glasul lui era ca o trăsnet. Nu vom intra în întuneric fără să luptăm. Vom lupta pentru fiecare clipă de existență care ne-a mai rămas. A dat semnalul. Uriașii s-au năpustit. Pământul s-a cutremurat atât de tare încât pietrele săreau în aer ca mărgelele dintr-un colier rupt. Sute de giganți, fiecare cât un bloc de case, alergând cu viteza unui cal în goană, ridicând armele, topoare cât corăbii, săbii cât catarge, sulițe care găureau norii. Vuietul lor acoperea orice alt sunet. Până și tunetele din nori păreau șoapte pe lângă strigătele lor de luptă. Arhanghelii nici măcar nu s-au clintit. Mihail și-a ridicat mâna, nu cu un gest dramatic, ci ușor, ca și cum ar fi oprit un musafir la ușă. Uriașii s-au oprit, nu pentru că au vrut, ci pentru că nu mai puteau înainta. O barieră nevăzută se întinsese în fața lor, un zid de putere cerească pe care nici mușchii lor uriași nu-l puteau sparge. Apăsau, urlau, se loveau cu umerii de el, de parcă s-ar fi izbit de temelia pământului. Nimic. Nu puteți lupta împotriva a ceea ce nu puteți înțelege, a spus Mihail. Glasul lui era blând, ca o vorbă de împăcare. Puterea voastră este mare după măsura pământului, dar noi nu suntem făpturi pământești. Noi existăm în dimensiuni pe care voi nu le puteți percepe. Această bătălie a fost hotărâtă înainte ca lumea să fie. Gavril a dus cornul la gură. A suflat o singură notă. Nu era un sunet puternic. Era un sunet care pătrundea. Intra în piatră, intra în oase, intra în măduvă. Auzindu-l, Mahoai a simțit cum îi se dezlege ceva în piept. Nu durere, ci o tristețe imensă. Sunetul acela spunea, sfârșitul a venit. Și atunci, fântânile adâncului s-au deschis. La început, a fost doar o umezeală care ieșea prin crăpăturile pământului. Apoi, au început să țâșnească izvoare, mici la început, apoi tot mai mari. Apoi pământul s-a despicat în locuri unde nu fusese despicat niciodată și din crăpături au început să iasă șuvoie de apă neagră, rece, cu miros de pucioasă. Apa nu se scurgea în vale, se ridica. Pur și simplu se ridica de sub picioarele uriașilor. În câteva minute, câmpia unde se adunaseră s-a transformat într-un lac, apoi într-un mare, apoi într-o mare care le ajungea la genunchi. Luptați! A strigat Ohia. Nu vă lăsați învinși de apă. Dar cum lupți împotriva apei? Uriașii și-au ridicat armele și-au lovit valurile. Săbiile tăiau apa, dar apa se închidea la loc. Sulițele străpungeau valurile, dar valurile curgeau mai departe. Și pe deasupra, din cer, a început să cadă ploaia. Nu picături, ci pereți de apă. Apa cădea cu atâta forță, încât unde lovea pământul lăsa cratere. Îi lovea pe uriași în cap, în umeri și îi făcea să se clatine. Uriașii care stătuseră drepți o viață întreagă acum se aplecau sub greutatea apei. Ohia și Hahia s-au întors către arhangheli. Au încercat să lovească. Săbiile lor imense au trecut prin trupurile de lumină ale arhanghelilor ca prin fum. Au încercat vrăjile învățate de la tații lor, cuvinte de putere în limbi străvechi. Glasurile le-au fost înăbușite de bubuitul apei. Au încercat să fugă. S-au întors și au început să alerge, pași care acopereau kilometri într-o clipită. Dar apa se ridica mai repede decât fugeau ei. Oriunde mergeau, acolo era apă. Atunci, din ascunzișurile lor, au ieșit priveghetorii, tații uriașilor, îngerii căzuți care își văzuseră fiii cum se luptă și cum mor. Semihaza, tatăl lui Ohia și Hahia,
A încercat să zboare spre fiii săi, să-i acopere cu aripi nevăzute, să-i apere cumva, dar Mihail a fost mai iute. Arhanghelul a pus o mână pe pieptul lui Semihaza și a rostit un singur cuvânt, nu în limba oamenilor, ci în limba în care fusese scrisă creația. Semihaza a țipat. Lanțuri de lumină l-au înfășurat și l-au tras în jos, în pământ. Pământul s-a deschis sub el și l-a înghițit. În adâncuri, în văile cele mai de jos, acolo unde întunericul nu mai cunoaște lumină, acolo au fost aruncați priveghetorii. Unul câte unul. Aziel a încercat să lupte cu armele lui cele înfricoșătoare, săbii care tăiau realitatea. Uriel l-a dezarmat cu o privire și l-a aruncat în groapă. Barachiel, tatălui Mahvai, n-a luptat. A stat liniștit, privindu-și fiul. Mahvai s-a apropiat de el, cu apa până la brâu. De ce nu fugi, tată? Ai putea să te ascunzi încă o vreme. Barachiel a zâmbit. Era un zâmbet trist, ca al unui om care și-a văzut toate visele sfărâmându-se. Nu mai am unde să fug, fiule. Am greșit. Am crezut că pot aduce cunoașterea cerului pe pământ fără să plătesc un preț. Am crezut că te pot face pe tine, Mahvai, să fii puntea între lumi. Dar unele punți nu trebuie construite. Iartă-mă că te-am adus în această existență doar ca să suferi și să mori. Te iert, tată, a spus Mahvai, și în glasul lui nu era furie, ci o tristețe adâncă, de genunchi de mare. Te iert pentru că n-ai știut ce faci. Du-te acum. Judecata ta te așteaptă. Rafael a venit și l-a luat pe Barachiel. L-a luat blând, aproape ca pe un copil, și l-a coborât în întunericul de sub pământ. Mahvai a rămas singur în ploaie. Apa creștea. Acum le ajungea la piept. Unii uriași s-au cățărat pe umerii altora, făcând turnuri vii, sperând să se mai înalțe câțiva metri deasupra valurilor. Dar apa creștea mai repede decât se cățărau ei. Ohia și Hahia s-au căutat printre valuri. S-au găsit. Și în loc să se mai lupte, s-au îmbrățișat. Frații care fuseseră dușmani, care își dăduseră bătălii de 3 zile, acum pluteau unul lângă altul cu apa până la gât. Îți pare rău, frate? A întrebat Ohia. Îmi pare rău pentru tot, a răspuns Hahia. Îmi pare rău că ne-am urât. Îmi pare rău că am crezut că puterea e tot ce contează. Îmi pare rău că ne-am născut. Apa le-a acoperit capetele. Ultimele lor cuvinte s-au pierdut în vuietul potopului. Gilgamesh a încercat să înoate. A împins valurile cu brațe care odată sfărâmau cetăți. A ieșit la suprafață odată, de 2 ori, de 100 de ori. A văzut un vârf de munte încă neatins de apă și a înotat spre el cu o viteză uluitoare. A ajuns acolo și s-a agățat de stâncă. Pentru câteva ore a fost ultimul uriaș văzut deasupra apei. Și-a ridicat pumnul spre cer și a strigat: Am existat, am trăit, nu sunt o umbră. Apoi apa i-a ajuns la glezne, la genunchi, la piept, la gură. A tras ultimul aer și s-a scufundat. Mahvai a fost printre ultimii. N-a fugit, n-a înotat, n-a luptat. A stat în mijlocul apei, lăsându-o să-l cuprindă. Când apa i-a ajuns la brâu, a deschis sulul pe care îl dăduse Enoch. Putea să-l citească fără să-l desfășoare, căci literele îi intraseră în suflet. 120 de ani, scria acolo. 120 de ani până când apele se vor strânge. Se scurseseră 99, 11 ani mai puțin decât li se dăduse, dar nu conta. Oricât ar fi fost, tot nu era de ajuns. Când apa i-a ajuns la gât, și-a amintit de stele, de nopțile în care stătea cu tatăl său Barachiel și învăța numele stelelor, cărările lor, mișcările lor. Ceea ce este scris în cer, îi spusese tatăl său odată, se întâmplă și pe pământ. Stelele nu mint. Acum înțelegea. Stelele nu mințiseră. Ele arătaseră de la început sfârșitul, doar că nimeni nu știa să le citească așa cum trebuie. Apa i-a acoperit buzele și a luat rămas bun de la lume. Am fost, a gândit el. Am fost și nu am fost rău. Doar am fost. Valurile s-au închis deasupra capului lui. 40 de zile și 40 de nopți a ținut ploaia. 40 de zile și 40 de nopți au izbucnit fântânile adâncului. Când s-a terminat, nu mai era nimic. Doar apă. O întindere nesfârșită de apă cenușie sub un cer cenușiu. Arhanghelii stăteau pe suprafața apei ca și cum ar fi fost sticlă. Mergeau pe valuri și priveau în jos. În adâncuri vedeau trupurile uriașilor.
Unele plutiseră la suprafață, alții rămăseseră pe fund, lipiți de ceea ce odată fusese pământ. Erau întinși ca niște munți doborâți, brațe cât viaducte, picioare cât turnuri, capete cu ochii închiși ca și cum dormeau, dar nu dormeau. Și trupurile erau moarte, duhurile lor nu se duseseră nicăieri, nu puteau urca la cer, cerul le era închis, nu puteau coborî în locul sufletelor oamenilor, nu erau oameni. Rămăseseră agățate de lumea asta ca niște frunze uscate lipite de o fereastră după furtună. Primele zile nu știau ce să facă, pluteau fără direcție, apoi și-au dat seama că pot intra în trupurile animalelor. O duh intra într-un pește, înota câțiva kilometri, apoi ieșea. Intra într-o pasăre, zbura, până când pasărea cădea moartă de epuizare. Dar trupurile animalelor erau prea mici, prea strâmte. Cum bagi mâna într-o mănușă de copil? Așa se simțeau ei. Aveau nevoie de ceva mai mare. Aveau nevoie de oameni. Prima posedare a unui om s-a întâmplat la câțiva ani după potop. Un om care supraviețuise în corabia lui Noe, un bărbat pe nume Cainan, a început să vorbească într-o limbă pe care nimeni nu o mai auzise. Glasul lui devenise adânc, ca o piatră care rostogolește în josul muntelui. Spunea: "Mi-e foame, încă mi-e foame." Iar ochii lui luceau într-un fel care nu era omenesc. Preotul familiei, un bătrân cu barbă albă, a pus mâna pe fruntea lui Cainan și a strigat: "În numele celui preanalt, ieși din el." Și duhul a ieșit. S-a văzut ca o umbră care se desprinde din pieptul omului și se risipește în aer. Dar nu a dispărut. S-a ascuns, a așteptat. Așa au început demonii. Cartea Uriașilor spune că toți demonii care bântuie lumea de atunci și până acum sunt duhurile nefilimilor. Ei sunt cei șoptesc la urechea omului în clipa de slăbiciune. Ei sunt cei care aduc coșmaruri, boli, ispite. Și ei sunt cei care, după toate tradițiile, nu pot odihni. Rătăcesc veac după veac, mileniu după mileniu, căutând trupuri pe care să le locuiască, căutând senzația de a mai simți pământul sub talpă, de a mai mirosi ploaia, de a mai simți frigul sau caldul. Nu vor găsi niciodată, pentru că nu mai au trup și nici nu vor mai avea vreodată. Poate că acum te întrebi: de ce ți-am spus toate astea? De ce ți-am deschis această arhivă interzisă? De ce am scotocit prin fragmentele astea vechi de 2000 de ani? Pentru că răul nu este o abstracțiune, prietene. Răul are o istorie, are nume, are chipuri. Și dacă înțelegem de unde a venit răul, poate vom înțelege mai bine cum să-l înfruntăm acum. Când simți că o prezență grea se așează în camera ta noaptea, când ai senzația că cineva îți șoptește la ureche gânduri care nu sunt ale tale, când ești tras spre o decizie pe care știi că n-ai vrea să o iei, acum știi. Poate e doar mintea ta, dar poate e unul dintre ei, unul dintre acei uriași care nu mai au trup, dar care încă flămânzesc. Însă nu uita niciodată ce spune cartea la final. Aceiași arhangheli care i-au unecat pe nefilim veghează asupra lumii și acum. Mihail încă poartă sabia. Gavril încă ține cornul. Rafael încă vindecă pe cei care cheamă. Uriel încă luminează întunericul. Iar tu, dacă asculți această poveste seara, înainte de somn, ești mai în siguranță decât crezi. Pentru că nu ești singur, nici măcar în întuneric. Fiecare om are un înger păzitor. Nu e o vorbă goală. E o realitate despre care vorbesc toate scripturile, toate tradițiile, toți cei care au văzut dincolo de văl. Acel înger stă lângă tine acum, în timp ce asculți. Nu simți nimic? Nu trebuie să simți. Dar e acolo. Și când duhurile rătăcitoare ale uriașilor se apropie prea mult, el ridică mâna, exact cum a ridicat-o Mihail pe câmpia aceea, și spune: "Până aici, nu mai departe." Cartea Uriașilor a fost îngropată în nisip 2000 de ani. A fost lăsată deoparte de sinoade, exclusă din canoane, uitată în chilii mănăstirești. De ce? Pentru că arată o față a răului pe care autoritățile nu vor să ți-o arate. Că răul nu e mereu grotesc. Că răul poate fi tragic. Că dușmanul poate avea o poveste care te face să-l plângi, chiar dacă trebuie să-i te împotrivești. Iar asta e periculos. E periculos să știi că cel care încearcă să te tragă în întuneric a fost cândva o ființă care plângea de foame și de singurătate. Pentru că atunci nu-l mai poți vedea doar ca pe un monstru. Începi să te întrebi: dacă aș fi fost în locul lui?
Și autoritățile nu vor să te întrebe asta. Vor să știi doar că e rău, că trebuie să lupți, că nu există cale de mijloc. Dar adevărul este mai complicat și adevărul doare. Exact cum doare să afli că Ohia și Hahia s-au îmbrățișat înainte de a se neca. Exact cum doare să afli că Mahuai și-a iertat tatăl chiar în clipa în care acesta era aruncat în adâncuri. Exact cum doare să știi că aceia care acum ne chinuie nopțile au fost cândva fii care și-au iubit tații. Nu te ajută cu nimic să știi asta, nu? Ba da. Te ajută să nu uiți că răul nu este o forță oarbă. Este o alegere. Și dacă a fost o alegere, poate fi și îndreptat. Nu pentru uriași, pentru ei e prea târziu, dar pentru tine, pentru mine, pentru fiecare dintre noi care stăm acum la granița dintre lumină și întuneric și decidem încotro să o apucăm. Acum, dacă ți-a plăcut această incursiune în arhivele interzise, dacă vrei să mai descoperi împreună cu mine cărți care nu sunt în bibliotecile bisericilor, suluri care au stat ascunse în peșteri, povești care au fost șterse din istorie pentru că erau prea incomode, atunci te aștept și data viitoare. Apasă pe butonul de abonare, dă clopoțelul, spune-le și prietenilor tăi, pentru că sunt multe alte texte care așteaptă să fie deschise, multe alte nume care așteaptă să fie rostite. Iar eu, Victor Radu Pandele, îți promit că nu vom lăsa arhivele să putrezească în întuneric. Vom scoate la lumină ceea ce a fost ascuns. Vom întreba ceea ce n-a fost îngăduit să se întrebe. Și vom face toate astea împreună. Până atunci, odihnește-te. Lasă povestea asta să se așeze în tine ca o piatră aruncată într-un lac. Undele ei se vor tot depărta, dar piatra rămâne. Știi acum că lumea e mai complicată decât ți s-a spus. Știi acum că răul are o istorie și că binele nu câștigă întotdeauna fără lacrimi. Dar știi și că există o lumină care veghează și că acea lumină nu se va stinge niciodată, indiferent cât de sus se ridică apele. Noapte bună, să ai vise liniștite și dacă auzi vreun suspit în întuneric, nu te speria. E doar unul dintre ei, rătăcind, căutând ce nu o să găsească niciodată. Tu ești în siguranță, ești vegheat, ești iubit. Iar arhivele interzise se închid pentru această seară. Pe curând!